Ce faci, mă, acolo? Ce faci? 35 încoace, 35. Ce faci? Eu cred că am pus la uleu. Asta am zis. Atât timp am pus. Dar bă, înăuntru sunt oameni, de ce zici și că e închis? Ce bateți, mă, boilor? Nu vedeți că e închis? Găgare, nu acum, că aici nu suntem la Chișinău. Ce vreți? Vrem să vorbim cu profesorul. Am auzit că are nevoie de oameni. Vrem să ne angajăm. Vrem să dăm interviu. Cum te cheamă? Iuri. Și pe tine? Gagarin. Iuri și Gagarin? Păi și Laica unde-i, mă? Plecați, dracu, de aici. Cine asta Laica? Cățăulaca. E primul animal care a zburat în cosmos. Înaintea lui Yuri Gagarin. Adică tu vrei să spui că el face mișto din noi, nu? Băi, dar pe eu pe dânsul mănânc, blea! Hai să mergi, băi. Profesore, noi doi împreună îi babardim pe frații Clopotaru și pe Parea Spălătorul. Să n-am parte de cei mai sfânt, dacă nu e așa. Cuvintele tale îmi gădilă timpanele în mod plăcut. Nu mă așteptam să fiu așa profund. Dar totuși e garanția mea că oamenii tăi nu fuge cu marfa mea. M-am gândit la asta. Eu zic să ne căsătorim copiii. Așa nu ne mai tragem unul la altul, că nu suntem nebuni. Uită-te la Jean. Uită-te și la Fita. Parcă e făcuți unul pentru altul. Să rămână mult, tăticule. Eu o iubesc pe Marinela, să moară familia mea, dacă nu. Nu! De ce nu, mă? Deci eu nu m-am mărit cu Jani să mor. Hai, lasă! Nu mori așa cum vrei tu. Ca să-ți dovedesc că eu spun fapte, nu vorbe. Uite. Poftim. Aici marfă de 100.000 de parai. Iată. Să fie într-un ceas bun. Cu scrule. Mamă, zi ceva. لا تقتربوا مني عندي Bine sus, vă spun! وانا كمان Ăsta e nebun! Are o bombă, zice că s-a mai aflat de 2 ori în aer, odată la Kabul și odată la Bagdad. Ce? اذا تقتربون من عندي واحد اقتل Mâinile sus, v-am spus! قنبله شايفين
Calm, băieți. Terorist kamikaze amenință cu bomba. Mâinile sus! Bă, voi n-auziți? Sunteți nebuni la cap, vreți să murim cu toți ca șomolani? Aruncați-vă pe geam acum până nu e prea târziu. Hai! Veniți sus urgent. Respectați indicativ cărarea. Repet, indicativ cărarea. Da, mamă. Da, mamă, dar m-am săturat să stau singură în casă, tu. Păi cum toată ziua n-am nimic de făcut. N-am prieteni, n-am bani, n-am mașină, ce dracu să fac? Unii Cornel? La servici să-l ia dracu. Hai, pa! Ia mâna după mine, dobitocule, n-auzi că eu nu sunt vinovată? Dar ce ești? Educatoare, am fost răpită, jur. Ia-o. Nu! Eu diplomat! Suntem diplomați! Cerem imunitate! Bă, băiați nebuniți! Voi credeți că sunteți în America aici, vă? Asta e România, bă, băieți! Hai, luați! Hai! Place cum v-ați descurcat. Ia, servește cu Nu, m-am lăsat. Fumează. Sunt geniale. E un fel de tutun tratat cu ardei iute. Ia. Hai. Te rog. Asta fumează bărbații adevărați. Da, nu pentru asta v-am chemat eu aici. M-au sunat ăia de la FBI să mă felicite. Pentru droguri? Nu, dragă. Astea sunt fleacuri. M-au sunat să mă felicite pentru teroriști. De 10 ani îi aveau sub observație, frate. Da. V-ați descurcat foarte bine, bravo. Dar eu nu înțeleg de ce nu i-au săltat până acum, adică erau acolo. Da, erau acolo și ai venit tu și i-ai săltat tu. Poate din cauza că n-au făcut nimic. Și știi de ce n-au făcut nimic? Nu? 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 Pentru că erau agenți FBI infiltrați într-o rețea de traficanți de droguri turco-olandeză pe care tu i-ai deconspirat, Cornele. Am acționat conform procedurilor, șef. Ai acționat conform procedurilor? El a acționat conform procedurilor! Ce aia, mă? Tu ai acționat conform tâmpeniei tale! Ce procedură, mă? Tu ce? Îmi dai mie lecții? Tu, care ai avut o carieră plină de succesuri! Dar aveam informații, șeful. Ce? Băi, el avea informație, ce informație, mă? Bă, taci, mă, idiotule, mă! Cine ești tu, mă? Spune-mi mie, mă! Ești un incapabil! Ești un papagal! Ești un gândac de bucătărie care și dracul a dus pe asta în poliție, mă! Afară! Afară! Salut! Salut, cumete. Nimic, probleme cu idioții mei. Ia să-mi trimiți tu mie un șofer. Da, că vreau să mărit mireasa. Da, mireasa. O am în fața mea. E albă și pură ca neaua. Acum vom apuca reabilitarea termică. Să-i dragă cu șantierul vostru. Bă, lasă pe camera la cum ai nebunit, băi! Nina,
e, mă? Nina, te rog, intră în casă, că te văd toți vecinii dezbrăcată, mă. Ești nu vadă, eu de-aia nu mai pot eu. Corni, știi ce am găsit azi în revistă? Fii atent. Miliardarul Sorinel Porumbean i-a luat neveste un calpur sânge arab, o frumusețe, băi. Uite, mă, ce albă, băi. Ăsta numai prostii în cap, bă, dar numai prostii, mă. Bravo lor, băi. Asta e exact ce zic eu, că e respect pentru soție, băi, Corni, băi. Păi tu ce mi-ai luat mie, mă, în 6 ani de zile, bă? Nimic, nici măcar o rablă de mașină nu mi-ai luat, băi. Dar mi-te calpur sânge și arab. Dar pentru ce-ți trebuie ție, cal, Nina, să te duci cu el după ajutorul de șomaj? Bine că ești tu deștept, băi. Cu salariul tău de polițist. Băi. Amărâtul secție ești, băi, Corni, băi. Hai, mă, Nina, că știi de la început ce meserie am, mă. M-ai spus că te măriți cu mine pentru că mă iubești, nu pentru că vrei să-ți cumpăr un cal, nu? Bă, tu te-ai supărat? Păi nu, dar... Dar eu te iubesc, Corni, ce ești fraier așa, mă? Dar nu te iubesc eu pe tine. Cum să nu te iubesc, mă? Mă, prostule, mă. Mă, te iubesc, mă. Numai că iubirea zboară, Corni. Și uite, așa rămân măritat o viață întreagă cu un prostan rupt în cur ca tine, băi. Te mai apucă toți nervii, mă, băi. frumos, oprește-te! Ce Nina, băi? Eu am fost Miss Bărlat, băi, Corni, băi. Tu ai uitat, bă, de unde m-ai luat, băi? Tu ai uitat, mă, băiatule, mă, trofeu orașului am fost, mă. Toți uitau la mine, toți mă plăceau, eu am plecat cu tine. N-am uitat, mă, Nina, dar ce-mi cer tu acum e absurd, mă! Absurd? Da, absurd! Absurd? Da! Nu mai ai păcălitul când mă duci la București? Și când mă duci la shopping, la mall? Și când mă duci la McDonald's, mi-ai Happy Meal? Și nu te-am dus, mă, nu te-am dus la mall, mă, nu ți-am cumpărat, mă, înghețată, ți-am cumpărat rochiță! Bă, fantasmezi, băi, băiatul, Nu ți-am cumpărat rochiță, dar te-am dus, mă, Nina, mă, băi, eu nu înțeleg de ce ești nefericită, mă, nu înțeleg ce vrei să-ți cumpăr un cal! Dar ce mă n-am față de cal? Ce mă n-am față de cal? Da, Nina, ai față de cal, dar de unde bani de cal? Ce vrei să dau un cap să omor, să-mi vând țara? Dar ce mă interesează pe mine ce faci tu, băi? Deci ori mă faci o doamnă, deci ori am plecat în Italia, Păi băi, stați! băi. Să tac, da? Da, taci, te rog eu frumos, taci. Eu o să tac veșnic. Fii atent la mine. Ia să vezi cum știu să și tac, băi. Te rog eu frumos, taci. Veșnic, băi! Să te plictisești în casă, mai nici să discuți, băi. Nina, te rog eu frumos, taci, mă, Nina, mă! Nu mă scoți din masarda asta împuțit. Nu mai discuta cu mine, băi, Corneli, băi. Băi, Corneli, tu auzi ce zic? Am auzit, mă, gata, am înțeles, am auzit. Miss Bărlat, băi! Bună ziua! Mă aflu pe strada Emil Gogu din sectorul 5 al capitalei. Cunoscutele familii Bulancea și Falcă s-au adunat să petreacă la nunta copiilor. Marinela și Jean, zis Belferu, cunoscut pentru sumele imense pe care le pierde la casino, dar și pentru bătăile pe care le ia. Corni! Vină repede că e nuntă pe strada noastră, băi! Se zvonește în cartier că darul de nuntă al socrului mic este de 1.000.000 de euro. Vom reveni cu amănunte. Camelia? Corni, vină, mă, că pierzi, mă! Corni, mi-a venit o idee. Auzi, dacă tot e sâmbătă și n-avem ce face, hai să mergem și noi la nuntă. Care nuntă? Nunta de la televizor, fata lui Bulancea cu Jean Falcă. Fata lui Bulancea cu Jean Falcă. Ce treabă avem noi cu nunta asta, mă? Hai, mă, iubitule, mă. Mă, încă-mi doresc tare să merg la nunta asta, băi, Corni. Tu știi că eu n-am fost niciodată la o nuntă de baștari. Te rog, Băi, Nina. Și ne dăm granguri, băi. Nina, mă, nu înțelegi că n-avem ce să căutăm acolo. Ce? Cum să mergem, mă, la nunta aia? Mă, te împușcă în sfânta zi de sâmbătă dacă nu mă duci la nunta asta, să mor eu dacă nu. Uite bine în ochii mei, băi. Nu mai gata, m-am supărat pe tine, băi. Nina, dă pistolul, te rog. Nu ți-l dau. Termină, mă, dă pistolul încoace. Bani, Dă pistolul încoace, ai nebunit, băi! Ești dusă cu capul, ce-ai? Mă, ce ești fraier așa, mă, de fiecare dată, mă? De ce mi-ești tu spontanul ăla? Vreau și eu să merg la nuntă, mă, ce mare lucru, mă, mergeam Tu știi cine sunt Falcă și cu Bulancea? Ai idee? Tu ai nebunit? Da, mă, sunt niște bandiți, mă, așa și ce, mă, ce mare chestie, mă. Sunt niște bandiți! Unde pleci, mă? Stai, mă, că n-am terminat. Unde duci, mă? Mă duc să mă răcoresc după toate prostiile astea pe care mi le-ai spus, e sâmbătă, da, sunt liber. Oricum ai făcut praf sâmbătă asta, pa! Corneli, stai, mă! Prostul naibii! Corni! Hai să înceapă petrecerea!
să mergi singură, nu? Mă duc singură. Pentru socru mare! Pentru Titi Fața! Pentru socru mic! Pentru domnul Bulancea! Pentru Raju cel mare! Pentru Sara! Pentru și pentru tineri căsătoriți! Băi, Virgile, bă, nu o să înțeleg niciodată ce e mintea femeilor. Lasă-mă, Cornele. Pe mine m-a părăsit pentru un fotbalist. Zice că acum o bate la mai tare decât o băteam eu. Virgile, dar eu iubesc, bă, eu încerc să înțeleg ce e în mintea ei și nu merge, mă, nu-mi iese. Ți-am mai spus eu cum e cu iubirea. Nu mă supărați? Ai un foc? Lasă-mă, mă, nu vezi că nu fumez? Foarte bine. Fumatul, băutura și femeia dăunează grav sănătății. Uită-te la mine. Cea mai mare avere, inima în mine curge de dorul tău și nimeni n-o să te iubească cum te iubesc eu. Ochii tăi mă gândesc cât de mult ne iubeam și cum ca doi copii în brațe ne strângeam. Mi-amintesc când îmi spuneai că mă iubești, dar nu înțeleg acum de ce mă părăsești. Despre ce muzicanți dracu ăștia? Ce muzică e asta? Uite, mama Cireașa, nu-i place, bre. Bre, o manea de-aia adevărată să ne simtem bine. Te rog de frumos, hai, suntem oameni civilizați. Ce-am făcut una de facultate degeaba? Pleacă în tași, nu vezi? Să plece, ce țin eu? Eu n-am treabă cu mitocanii și cu inculții. Doamne, dacă știam că ești așa damplaciu, nu-l dădeam pe Jean după fata matale niciodată. Never! În viață niciodată să nu spui niciodată. Never say never. Ai înțeles? Never say never. Mămică, nu mai pot din nervi. Mă duc singură la o nuntă. Dă-l dracului. Da, tu. Tu nu vezi că nu mă mai înțeleg deloc cu el? Uite, nici n-am cu ce să mă îmbrac. Am numai haine urâte. N-am ce pune pe mine la ocazii. E, o să mă duc în curul gol atunci, na? Ce să fac? Tu învață-mă tu ce să fac. Știu! Pentru tine în sâncă, ce plângi? Mama, lasă-mă în pace, te rog. Tu nu înțelegi că eu decât să mă mănânc cu bădăranul ăla de Jean. Mai bine mă sinucid. Înțeleg, nu te înțeleg. Ești tânăr, ai mașină, ai garsonier, ai bani, ești bogată. De ce să mor ca asta? Pentru că eu vreau să mă mărit cu un bărbat pe care îl iubesc, nu cu unul pe care mi l-a legetat. În seara asta vreau să mă fac pulbere. Vreau să mă distrez, să mă țin bine. Băiete, dă și mie o vodcă. Și iarăși tu ai hotărât prin gura fericitului tău apostol Pavel că cel ce nu lucrează să nu... La cofetăria lui Bulancea. Păi, cofetăria Bulancea e... Foarte bine, își dum acolo imediat. Păi, doamne, mai bine mergeți pe jos. E păcat de Dumnezeu să cheltuiți banii degeaba. Mai n-au să mă duci, îți dau 500.000.
Doamne, mulțumesc, Doamne, pentru sfânta zi de sărbătoare, dacă nu curge pică. Bă, dar ce ai aici, bă, ai făcut biserică? Ce e asta? E plin de icoane. Capela Sixtina de Michelangelo. În portbagaj am cina cea de taina. Pe lumea asta e păcătoasă, Doamnă. De-aia sunt atâtea războaie și cutremure și tsunami. Gata, uite că am ajuns. Doamne, mulțumesc că am ajuns la destinație. Uite bani. Puneți acolo în cutia mine. Bine, păi să-ți fie de bine. Doamne ajută. Prietene, ascultă-mă pe mine. În viața ta, dar niciodată să nu te măriți cu un polițist. Îl iubesc ca o toantă. Și el ce crezi, mă? Are amantă, mă. O săracă, o proastă. Nevasta unui coleg de-al lui, un papagal de la antidrog. Serios? Papagal de la antidrog, da? Da. Ești sigură, ești convinsă că e soția unui polițist de la antidrog? Convinsă. Acum ce faci, mă anchetezi? Nu mă gândeam așa. Ah, E blondă? da. Domnișoara are invitație? Ce invitații, băi, incutule? Din partea lui Vasile Parcă, de la CDR, pentru cea mai tare dansatoare din Buric din țara asta, i-a dat și 1000 de euro! Tu nu te uiți la Țambal TV, băi, eu sunt Violeta, fata de aur. Nu pe mine mă cunoaște o țară întreagă, ai auzit? Eu cânt la cele mai tari petreceri din România. Vă rog, poftiți. Vezi că ți-ai revenit? Cum așteaptă, băi? Ia, normal. 1000 de euro să moară cu tătoare! Și moldoveancă pe deasupra. Și de ce blondă? Da, Și moldoveancă. da. Am plecat. De ce pleci? Unde pleci? Mai stai, nu pleca, te rog eu frumos. Dă-mi și mie numărul tău de telefon. Te rog eu frumos. Calma, a fugit, toți fug. Nimeni nu vrea să bea un pahar cu mine în cârciuma asta? Aici are domnișoara un foc, căci eu am o țigară. Nu Bărceanu, și că vă cunoaște. Cine ești, domnișoară? Violeta, fata de aur. Și o să cânt jaga-jaga. Altceva știi să faci? Opriți panorama asta de fakir și băgați muzică! Că vă iau la omor pe toți! Am înțeles, domnul Falc, am înțeles. Ce mama dracu? Doamnelor și domnilor, avem o surpriză mare pentru dumneavoastră în această seară. Fata de aur de la Țambal TV, Violeta, ne va cânta Jaga Jaga. Aplauze pentru Violeta! Iar-i vară, iar-i seară. Dorul ei înnebunesc. Merg pe stradă să mă vadă cu un braț de flori. Mă veg o babă și-mi o babă, iar mă trec fiori. Nu dă, Doamne, iar acasă nu te găsesc. De dorul rău înnebunesc. Un anunț foarte important, s-a furat mireasa! S-a furat mireasa! Și pentru mine ziua noastră, șapte punct, șapte jaga, jaga, șapte da, știi prea bine că privim prea mult acum. Hai să rămâi la măta făcă.
tare mașina asta. Smergi că trebuie să cum și mai nervos. Așa. Hai, deschide! Nu știu, hai, plecă ca la ladă, băi, deschide, ți-am zis ca la ladă, băi, în stânga, vin sau în dreapta, uite. Gata! Iura! Eu și-l găsit! Hai ca sus, sus! Băi, dar și... Haide, băi, lasă-i cu capul, băi! Haide! Mulțumesc frumos! Și pentru domnul Falcă, doamna Falcă, domnul Bulancea, doamna Bulancea, Jean Falcă și doamna Bulancea, să fie fericiți, veșnic! Oh, Amadeus, oh. Mulțumesc, n-am ținut în viața mea atâta bănetă în mâini. Hai da! Hei, ba! Ce faci? Ce faci? Ce faci? Te fură? Nu! Hai Nu! da! Ce bine că m-ai trimis la nunta asta de proști. Nu! Prințesa? Lasă-mă în pace! Alo? Prințesa? Unde e, mă, Marinel? Stai, mă, s-a emoționat fata să duc la baie. Ia uzi, mă! Domnișoară Marinela! Domnișoară Marinela, vă rog frumos să ieșiți. Tata dumneavoastră nu mai vrea să fiți furată. A zis că dacă nu veniți acum ne sparg. Să vă spargă, pentru că și așa sunteți niște proști și niște oligofreni. Domnișoare, ți rău? Poți să te ajut cu ceva? Omoară-mă! Omoară-mă! Uite, omoară-mă! Vă rog, trageți pe dreapta. Iura, voi vrea! Mama, basta! Crezi că merită să te sinucizi degeaba tu? Pentru un idiot? Îți spun eu că n-are rost, am și eu unul acasă. Ești maritată cu un idiot? Sunt. De n-aș mai fi. Lăsați-mă în pace! Domnișoară Marinela, vă rog frumos. Tatăl dumneavoastră a plătit deja o răscumpărare de 10.000 de euro pentru dumneavoastră. Ieșiți odată! Nu mă interesează! Sunt furată! Vii că vreau eu! Nu știu, mai hai să mergeți vorbi cu profesorul. Nu știu. 10.000
idee. Și-ar fi să mergem la mine acasă. Stau aproape, de moleacă de țuică, îi lasăm pe ăștia să te caute degeaba, ne rădim de ei tu. O să fie mișto, îți spun, hai să mergem. Nu putem să ieșim, că malul și sifonul pe partea cealaltă a ușii. Blochează ușa, blochează! Vine! Hai! E primul etaj, nu? Du-te! Hai, dă-i drumul că mă grăbesc! Termin și eu pe urmă, da? Dacă tot am stat 2 ore fără client, mai putem sta 5 minute. Am soda acolo de șaorma, mă grăbesc, mai! Dă-i drumul! Ce faci și mie nebuit? Să-mi plătești șaorma, înțeles? Foarte ești odată tâmpitule că ți-o plătesc, dă-i drumul, n-auzi? E asta e așa, m-am prins. S-a furat mireasa, a? Ești frumoasă, mă. Ala, s-a furat mireasa mea, ho! Dar ce ai făcut, măi, omule? Ai schimbat icoanele cu gagici goale? Îți place, a? Asta nu-i nimic, să vezi și am acasă. Pe ăla e frate Miurelu Geamăn și e taximetrist. Eu sunt Gelu, Răchelu. Pe ăla e fanatic religios. Păi și tu ce ești, fanatic sexual? Păi și să facem păpușe, fiecare se închide la Sfințul lui, nu? El se închide la Sfântul Gheorghe, iar una prea curvioasa, Ciciolina. Sau cum te cheamă păpușa? Marinela. Așa, Sfânta Marinela. Te rog frumos, pe aici, vă spun o secundă. Cornele! Corne! Ce-am făcut? Ce-am făcut? Banii. Așa, gata. O gură de țuică. Cornele! Corni! Cine-i Cornel? Poftim? Cine-i Cornel? E soțul meu. Niște țuică? Nu, mersi, nu mă lasă tata. Înțeles. Eu... Apropo de taică-tu, auzi? Dă-mi numărul lui de telefon să-l sun, că poate s-o speriat săracul. Îl dai? Ești în regulă? Că ești foarte stresată. Ai ceva? N-am nimic. N-aș casă, nici mașină, nici bani. Poate că o să am după ce vorbesc cu tata. Dai numărul. L-am format. Mersi. Alo, domnul socru mic. Da, Bulancea la telefon. Da, deci sunt de pe telefonul Marinelei, da. Stai așa că n-au nimica, Mă auziți acum? Ia zi acum. Deci am răpit mireasa și vreau o răscumpărare după tradiție. Stimată domnișoare, dacă așa cere tradiția, plătit. Auzi? 4 sticle de whisky și 200 de euro ajunge bine? Cum? Și haide repede înapoi că vine fripturile. Domnul Bulancea, Poftim? n-ați văzut cumva mireasa că eu am furat-o, dar am pierdut-o. Domnul Bulancea, aveți fix 45 minute să facem schimbul. Ați înțeles? Deci mireasa contra 1.000.000 de euro. Fără poliție, bani în pungă. Îmi plac glumele proaste, nu mai luăm 4 râs de mufaslan și un tort. Dobitocule! Nu-i nicio problemă, fără 1.000.000 de euro, pițipoanca ta nu se mai întoarce la nuntă. Ți-o omor, bă, clar? De ce mai fac pițipoancă? Pentru că asta ești, o pițipoancă de 1.000.000 de euro.
Rodica, avem o problemă. Ce e, bienele? Niște criminali pe care eu ne-cunosc ne-a furat fata. Bă, stai liniștit. Așa e tradiția, stai liniștit. Și pe mine m-au furat la nuntă, nu? Să mai ții minte. Da, dar pentru tine am plătit 2 savarine și o sticlă de țuică pentru Marinela. Îi cer 1.000.000 de euro. Știu? Cum auzi? Eu nu înțeleg, eu vreau o explicație. Vrei explicație? Da. Îți dau o explicație imediat. Tu ești viitorul meu. Datorită ție eu o să fiu o femeie cu foarte, foarte mulți bani. Acum pricepi? De unde bani? De la tactul. Vorbești serios? Ne-au răpit copilul? Comisare, comisare. Ce profesor, de probleme de familie ai? Nu spre avem berea mare, veniți cu mine. Nu faceți panică. Să de aici. Număr târcei s-a cuivat dragostea. M-ai răpit? Da. Mulțumesc. Mulțumesc. Ce? Măi! Mă, fată, măi! Stai, mă, fată, mă! Ce arătare asta, mă? Cine-i Miresa? Asta e fata lui Bulancea. Ce e asta, mă, Corni? Un cal. Un cal! Un cal! Da, mă, femeie, vreau cal, să-mi la cal. Mă, Corni, tu te-ai țicnidită, mă? Ce dracu ai adus și vina asta la mine în casă, mă? Ce caută fata lui Bulancea aici? Marinela. Cornel. Mă, femeie, ce caută fata lui Bulancea aici? Marinela, fata lui Bulancea. Băi! Cornel, soțul. Am fost la nuntă, mă. Am fost la nuntă, ce să fac? Dacă muream de curiozitate. Uite, am fost și am răpit-o pe asta. Acum o omoară, mă, na. Nina m-a înșelat cu un polițist. L-ai înșelat cu un polițist? Eu sunt înșel, mă? Păi dacă eu vreau să te înșel, băi, băiatule, te înșelam și eu cu cineva mai plin de bani, mă, nu cu un prostar rupt în cur ca tine. Pricepi? Lasă asta ce facem cu ea. Să facem o luăm, o ducem la nuntă, spune că... Mă, nu mai trage, mă, de ea, așa, mă. Trebuie să mergi la nuntă. Eu nu mă duc la nuntă să mă mări cu un idiot! Ea m-a răpit, eu stau cu ea! Ai văzut? Ce-ai făcut, femeie răpită, disperată? Pe cum ieșim din situația asta? De ce n-ai venit, mă, la nuntă? De ce n-ai venit, Cum, mă, la de ce n-am venit? M-am dus la să vii băutere cu băieții. Te-ai dus, mă, să vii la nuntă. Nu! M-am mărit cu Jean! Scuze? Mă, femeie, m-am dus să beau și eu o bere și tu ce ai făcut? Ai venit cu mine asta aici? Bă, război mult vitești să arată mie, spui. Băi, femeie, tu stai să faci ce ai făcut. Tu stai să faci ce ai făcut. Acolo, și uite, am răpit-o. Și ceva, ne convins cu 1.000.000 de euro de la tasul, mă. Mă, vreau să fac bani. Nu înțeleg. Cine a avut curajul nebun să se pună cu Bulancea și cu Falcă? Cine e ăsta, bă? Asta este un scenariu de atac, profesore. Te împușcă. Să moară mama soacă dacă nu te împușcă. Liniștește-te! Cetează. Suntem între noi, ce Tăticuțule, eu nu înțeleg de ce tocmai mie mi se întâmplă așa un chinion, dar nu înțeleg. Fratele meu, ca să înțelegi că ești un prost, trebuie totul să fii deștept. Deci, asta e problema ta. Dă-te la o parte brută, trebuie să vorbesc cu soțul meu. Acum! Doamne, nu se poate, șeful e în ședință. Cum adică? Marilena poate să moară dintr-o clipă în alta și lui îi arde de ședință dacă o torturează, dacă o violează. Dar ce știi tu ce e aia viol? Știu. Cum? Am făcut 5 ani pentru asta. Tot rahatul ăsta e pus la cale de un dușman. Asta este mâna lui Pralea. Care Pralea? Ăla cu spălătoriile? Exact, neamul spălătorilor. Cel mai nenorocit dintre noi. Nu are cuvânt, nu are onoare, nu are nimic sfânt. Precis, Marinela a căzut în mâinile lui. Tăticuțule, lasă-mă pe mine să mă duc după nevastă mea. Pralea va plăti pentru tot ce a făcut. Du-te, băiatul meu. Du-te și arată-le cine este clanul Falcă în orașul ăsta. Să rămână mult, tăticuțule. Pralea va plăti scump pentru ce a făcut.
scuze. Doi, trei, și... Stăm bine, tai! Eu ramușcă, mă, de mine că nu vine scrie de ei! Asta-i marfă de 2 milioane de dolari! Eu stai, leacă! Băi, o vinde și în America! America, băi! America! Gagarin! Dar dacă află profesorul că marfa e la noi, am desfăcut băbușoiul! Să nie de profesorul ăsta, Toblea! Ei, și pentru dânsă 2 kilograme de făinuță, a? Ăsta, unica atâta. La banii lui, e la, hop, la, hop, petrecere! Băi, nu, amu, ce să sun pe toți băieții noștri din București să vin la noi să facem petrecere! Hai, ascult, sun-o pe Mașa, Liuba, Olea, Bunica, dar și bunica! Bunica bate toba! Bunica bate toba! Bă, te-ai tâmpit, bă! Unde Marinela? Jane, trăiți-ar, ce ai? Să moară prietenele mele dacă știu ce vreți! Luați-l! Jane, să... Băi, Jane, să mor... Da, mă, bucată! Băi, Jane! Nu să aruncă din casa! Jane, să moară familia mea! Să moară în pușcărie! Jane, jur pe Biblie! Bă, unde e Biblia? Jane! Băi! Totuși, unde e Biblia? Comisare, negociază tu cu ăștia că pe mine mă ia cu căutări. Vă vorbesc din partea domnului Bulancea. Deci? Dacă în 9 minute aduceți mireasa înapoi, nu să pățiți absolut nimic. Clar? Șeful meu l-a recunoscut după voce. Suntem morți, a intrat poliția pe fir. Nu, eu ies din chestia asta, abar n-am, te descurci singur, abar n-am ce faci de aici. Cornel, te rog frumos, ajută să mă răbească, e singura mea șansă să scap din căsătorie asta idiotă, te rog, ajută să mă răbească, te rog frumos! Nu mă interesează, nu mă interesează ce faceți de aici înainte, mă autodenunț în momentul ăsta. Cornel! Te iubesc, mă! Te iubesc! Te iubesc cum n-am iubit pe nimeni niciodată. Cum mă iubești, mă, femeie, că m-ai înșelat cu un polițist? Cum mă iubești? Da, mă, m-am culcat cu el. Dar să știi că în fiecare secundă eu numai la tine m-am gândit. Corne, uită-te în ochii mei. Tu vezi cât sunt de tristă. Cornel? Dacă pleci, ea va fi acuzată de răpire și va intra la închisoare. Mă sinucid! Să moră dacă nu mă sinucid! Mă arunc sub copitele calului! Copiii noștri o să te condamne pentru tot restul vieții tale, băi! Criminalule! Care copii, Nina? Noi n-avem copii, mă, Nina. Da, o să avem. Nu-i așa, Corne, o să avem. Tu vrei să avem copii. Tu vrei să rămână copiii noștri fără mamă. Zi, mă rupe minima în momentul ăsta, mă. Tu vrei să rămână copiii noștri fără mamă. Bine, mă, momu. Nina, gata, Nina, gata!
Stai că vedem, ieșim noi cumva din situația asta. Bine, bine. Dar facem numai cum spune. Aha. Normal. Normal, Corny. Iubirea mea. Iubirea mea. Gata, Lina. Lina, gata, Lina. Shane, intervite! Almeno per fuori! Guardare, da me a tot ce vrei! I-am casat bani, a tot ce vrei, dar nu mai de acolo acum! Unde e Marinela, mă? Nu știu, ai greșit adresa! Băi, s-au dus ceva? Bă, oprește-l! Bă, s-au dus ceva? Uite cum plânge ăsta, șeful. Vrei să vă mor? Nu, Shane! Taci, mă, bă, s-au dus ceva? E telefonul tău, Shane! Cum? E telefonul tău! A, știam. Da. Tata, să rămână, tata. Nu e aici. Bine, venim acum. Să rămână, tata. Pa, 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 pa. Haide, bă, să mergem, că ne așteaptă tata. Lasă-l dracu pe gunoiul ăsta. Doamne! Mulțumesc, Doamne, că m-ai scăpat cu viață. Jur că o să mă răzbun pe tocanul Falcă. Jur răzbunare! Unde vă duceți, bă, cu asta? Bine, ne-ați nebunit, ați blocat strada. Și mă, tâmpitule, că-ți pierd serviciu. Știam cu e nunta aici. Ia hai banii cu asta de aici. Ne ascultă, băi, umflatule, tu ce crezi că noi trecem pe aici să ne vadă lumea că avem girofar? Ia până loc când ia mama dracului. Tu nu înțelegi că naște o femeie la numărul 15, i s-a rupt apa, domnule. Să mie mi se rupe, deci până nu se termină nunta, nu trece nimeni pe aici. Te înțelegi? Ordine de la domn profesor. Hai, bani. Da, și dați-mi! Trecem sau nu trecem? Stai să-l întrebi pe șeful. Gata, treceți o dată, nu mai cu tare. Naiba de roți, faceți ce vreți în țara asta. Hai, Mariane! Și dansați și voi să creadă ăștia că sunteți de la nuntă. Ce-ai dracu să am fost prea duri. Comisare, trebuie să creadă că suntem mai proști decât ei. Atunci sună. Alo? V-ați decis să vă luați adio de la mireasă pentru totdeauna? Avem o soluție. Tăticuțule! Lasă-mă, Stai! Lasă vrăjala. Ori dai milionul de euro, ori nu se mai întoarce la nuntă. N-ai priceput? Uneori de astea sunt surprize când totul pare terminat. Vă dau 2 milioane în loc de 1. Cum? Marfă de Afganistan, puritate 100%. 2 milioane, vă convine? Da, sigur. Cum să nu... V-am zis că o să meargă, ne-a luat de proști. De ce ai închis mai într-o negociere, mă? Nu fii tot după răpire, intrăm și la trafic de droguri, ai nebunit. Treci în bucătărie, du-te în bucătărie acum! Bine, mă. Mă duc. Dar mi-au și calul ca să mai mănânce nimic pe aici. Hai, mă, să te hrănesc normal, ciufulitul naibii. Hai! Hai, mă, treci! Cornel? De ce nu vrei să iei trucurile? Că e păcat de Dumnezeu. Faci tu pușcăria în locul meu? Așa gândiți voi, bogătanii, mă, numai la bani voi gândi. Nu e adevărat. Eu nu mă gândesc la bani. Eu mi-aș dori foarte tare să pot să iubesc pe cine îmi place. Dacă n-aș fi căsătorit, aș spune același lucru, știi? Dar e imposibil. De ce e imposibil?
Dar ce facem, Coscre? De unde luăm droguri de 2 milioane la ora asta? În portbagajul meu e mireasa. Marinela e în portbagaj? Nu, altă mireasa. Așteaptă să ți-o prezint. Știu. Alo? Ce mă doare capul, șeful. Mi-au spart fața, șef. Nu mă interesează, măi. Vreau mireasa. Mă duc în spate. Șeful, e un câine în portbagaj. Ce câine? Nu știu. Mărș! Gata, a plecat șeful. Da, vai de mine, șeful. S-a furat mireasa, șeful. Cum s-a furat mireasa? Nu e. Te omor, ai înțeles? Vreau mireasa acum! Te omor! Ce-am făcut eu? Urăsc trădarea, dar iubesc pe trădători. Vorba lui unu. Cineva în încăperea asta trebuie să moară și nu sunt eu acela. Cine să moară, profesore? Tu, șmenat nenorocit, care mi-ai furat marfă de 2 milioane de euro! Nu am furat nimic, să-mi țară ochii dacă am furat ceva. Fie direct! Atunci cine a furat mireasa? Care? Ai de 2 kg de la mine? Exact, Mișule. El ne-a tras-o. Să n-am parte de ăsta, amicu, dacă știu ceva de mireasa voastră. Bă, Jeanu, tu știi ceva? Eu nu știu nimic, tăticuțule, poate băi, tu știi, dar eu nu știu nimic. Cuscre, lasă-mă să verific. Dacă au făcut așa ceva, eu mor cu mâna mea. Haide, Jane! Acum, fiind tăticuțule, mamă, ce tip de mardeal am. Hai, Jane, vii, hai cu mine. Tăticuțule! Tăticuțule! Mă doare! Ce nu vrei tu să te mai întorci la soțul tău? Nu înțeleg. De ce? Eu de mică am fost foarte răsfățată. Și tata a avut grijă să nu se atingă nimeni de mine. Eu am mereu 2 bodyguards în spatele meu. Zi și noapte, acasă, la școală, oriunde. De-aia n-am niciun prieten. De-aia nu m-a mângâiat nimeni niciodată. De-aia nu m-a sărutat pe mine niciun băiat. Nu mint. A încercat unul și a avut atâta de suferit. A stat 2 săptămâni în spital. Era bolnav. Nu, i-au rupt o coastă și o mână, brutele alea care stau în spatele meu mereu. Și nu înțeleg cum se poate, pentru că tata este așa un om bun, dar e poet. Scrie poezii? Da. Pune și mie o poezie, nu știu. Ce să fac? Pune o poezie, spune-mi ce a scris. Una din ele, nu știu, ba nu. Mi zici o poezie? Da. Bine, stai. O să zic doar 2 versuri, dar e poezia mea preferată. Când ochii nu mai văd că dragostea e oarbă, în jurul poate fi prăpăd, căci eu fumez o iarbă. Oh, e foarte tare, foarte tare, pe bune, serios. Dar cum se numește? Iarba pe uliță. Ia, iarba. E o metaforă. A, metaforă. Tata a scris. Tata e un geniu.
Mulțumesc. Pentru ce? Pentru că m-ai ascultat. Și pentru că ești prima persoană căreia eu am zis poezia asta. Pentru că e pentru prima oară în viața mea când mă simt liberă. Mulțumesc, Cornel. Nu sunteți în stare de nimic! De nimic! De nimic! Vă duceți în sapă de lemn! Șeful, eu n-am băut, n-am adormit. Ce să fac? Uitați, eu stăteam, uitați, așa, la slujba de după masă și, Doamne, iartă-mă, cu capul de volan, ce să fac? Nu mai știu nimic. Oricum ești un idiot. Hai mă, Jeane, mă, hai mă. Unde umbli cu scriu? Unde umbli? Te caut de 5 minute. Hai că am aflat cine te-a făcut la lanț. Cine? 2 basarabeni. De unde știi? M-au sunat băieții mei. Auzi, și că moldovenii fac chef mare cu prietenii lor, cu praful lui Matale la ei în garaj. Sunt momente în viață când trebuie să-ți umpli mâinile de sânge ca să-ți faci dreptate. Acest moment a sosit. Să mergem. Ce fac? Merg și eu? Tu mai bine găsește-mi fata, că altfel faci părnai până crăpi. La câtă șpagă ți-am băgat în tresta. Ai înțeles? Cornel! Da, să treci. Vin imediat, da. Ce, mă? S-a furat o geantă cu droguri de la nuntă. Mi-a spus șeful meu, comisarul Cânepu. Comisarul Cânepu e nașul mare. Poftim? Ce? Comisarul Cânepu e nașul meu, e prieten cu tata. Nu mai înțeleg nimic, bă. E dezastru, trebuie să plec. Stai! Cornel, te rog frumos să nu mă dai pe mâna lui Jean. Te rog. Mi-ați dat telefon ceva de o geantă cu droguri. Exact. Furat-o cineva din zonă. Aveau punctul. Treaba ta ce faci? Pe cine anchetezi? Nimeni aduce marfa clar. Dar dumneavoastră ce căutați la nunta asta de interlopi? Nu sunt aici în misiune specială. Nu te-ai prins? Undercover. Eu sunt nașul mare și curac peste pupăză nu știu ce tâmpiți au furat mireasa și vor răscumpăra lui €1.000.000. Serios? Caz greu, șef. Mie spui? Foarte greu. Foarte. Dorele, vino și mă dansează că mă plictisesc. Acum, drag, acum. Hai. Nu am știu cu cine să dansez. Nu am știu. Hai să-ți fac cunoștință cu soția mea. Dacă vrei să râzi pe bune. Te rog. Nu. Hai! Domnul comisar, Fă cunoștință, acesta este Cornel, colegul meu.
imbecililor! Unde-i marfa mea? Bălea, dar tu trebuie să fii profesorul. Dar cum te-ai găbjat așa repede? Unde-i marfa că vă fac ciur? Șeful, nu ne ucide. Asta e din cauza lui șeful. Șeful, iarăși ne-a făcut la cale. Șeful, am 3 copii acasă, șeful. Și unul dintre ei am eu. Șeful, nu ne omoră. Băi, l-a trimis să ne angajăm. După cum prost. Dar la mișto. Ne-a trimis după că ți-o laica. Și noi ce să facem? Ne-a răzbunat. Am greșit, iartă-ne. Pentru asta o să plătiți cu viața. Nu pot să-i omor, sunt un bun creștin. Legați și dați-le foc la coșmerie. Dacă îi scapă Dumnezeu, e treaba lui. Trandafir de la Moldova te-aș iubi, dar nu știu vorba. Trandafir de la Moldova te-aș iubi, dar nu știu vorba. Lungă-i lungă, iar mai verde, și-am iubit, nu se mai vede. Dușmanii mei azi la șobolanii. Cuscăre, iartă-mă că te-am învenuit de furte și fratele meu, dar am o problemă. Ce-mi răscumpăr fata? Tăticule, mă duc eu și omor pe toți și o salvez pe Marinela mea. Muclă, Jane! După ce că am pierdut mireasa, vrei să pierd și mirele? Cuscre, să ne gândim cum o prostim pe nenorocită. Chiar nu prostim pe nimeni! În joc e viața fetei mele, avem nevoie de bani. Nenorocita nu glumește. Viorele, ia mai pune o slujbă de aia la Trinitas, poate ne ajută Dumnezeu. O, șeful, vă cânt eu live. Și iarăși Domnului să ne rugăm. Și sărași cu locul acum și... E bine, Viorele, fac. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Ce-a fost verde s-a uscat, mai ce-a fost s-a spulberat. Mai lungă, iar mai verde, ce-a iubit, nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, Ce merge? S-aude? Merge! Atențiune la mine că vreau să facem un anunț! Dacă următoarele 10 minute mireasa nu apare, înseamnă că ambulancia vrea să ne trage țapă! Mai ușurel, sunteți la nunta fetii mele, unde e respectul. Sunt momente în viață când trebuie să înduri loviturile destinului. În astfel de moment, e acum. Lasă vrăjeala ambulancia! Zi unde-i mireasa! Fata mea a fost răpită.
Răpitorii vor 1.000.000 de euro dacă nu o omoară sau o violează. Oameni buni, de unde să fac eu rost de atâția bani la ora asta? De la noi! De la fiecare! 30.000 de euro, 40.000 de euro! 75.000 de para! Un ceas, Rolex! Un las de aur! 60.000 de para! Pentru copiii mei! 200.000 de dolari! Și un timbru cu cap de zimbru! Jean și Marinela! De valoare nestimată, mă! În aceste momente grele de mare încorteală, din partea mea! 100.000 de euro! 100! Un ceas Rolex din Elveția de 100.000 de dolari? 40.000 de dolari! Plus! Plus! 2 mașini de lux! De la Muntele Bastos. Bastos! Un suport pentru vin, Sestra, Murfa, Car, Tânaur! Și un tablou original. 50.000 de euro! Da, Car cu 2 boi de maestru Grigoriu. Voi de Nicolae Grigoriu? Ești tot să mă rog! Fratelor, e groasă rău de tot. Eu ies din chestia asta, numai gata. Eu mă opresc aici. Gata. Și cu tine, mă, ce te-ai speriat Eu o așa să mă tare? aresteze dacă mai ține mult pe Marine la mult. Nu înțelegi? Șeful meu e acolo, misiune, sub acoperire. Nu înțelegi? Mai mergem. Nu, Rog eu frumos să mă crezi. Mergem. Cornel! Cornel! Păi nebunit, e în joc cu 1.000.000 de euro! Nu mă interesează nici 1 milion, nici 100 de milioane. Tu nu înțelegi? Hai să mergem. Nu, mergem. Cornel! Lasă-mă numai! Cornel! Cornel! Ascultă-mă. Taci! Cornel? Taci din gură! Pițipoancă obraznică! Crezi că nu m-am prins că-ți place de papagalul de bărbat meu, a? Crezi? Curvoaica, dracu! Ascultă-mă bine. De acum înainte, facem cum spun eu. Ai priceput? Treci încoace! Treci încoace! Alo? Tata, a expirat timpul. Ai rezolvat treaba? Am rezolvat. O să ai o surpriză plăcută. Dar mai întâi vreau să știu că fata mea trăiește. Să o auzi? Bine. Mișcă. Treci încoace! Spune ceva frumos de tactul, prostituată mică ce ești. Zi! Da, ești un prost pentru că m-ai putut în facă pentru afacere, dar nici mai bine mor decât să mă culc cu Jean! Deci e? Ai auzit-o, da? Moșule, bagă bine la țeastă că nu repet. În fix 20 de minute ne vedem la cimitirul Sfântul Elefterie în fața cavoului familiei la Scarachi. Termină cu prostiile! Termină cu prostiile! Alo! În fața cavoului familiei la Scarachi, s-a înțeles? Lași marfa acolo și dispar. Dacă vine poliția, cât ar rămâne acolo, definitiv cu mâinile pe piept. Bă, ai auzit? Spune mai tare, ai auzit? Am înțeles, toarful. Ater dracu de scârbă cum mi-ai stricat mie nunta. Ați auzit? Plecăm de la nuntă și mergem la cimitir. Ai înțeles? Mișcă, treci încoace, dacă mai faci asta o dată, te omor! Treci încoace!
Treci-mi poate, m-am săturat de tine, ai înțeles? Ești o proastă! Ura, Pisipanco! Căluțu! Minucăți! Dacă fac tu aduce banii, o să mori aici. Tu crezi că asta e joacă de copii? Care n-aveți, mă, somn și mă treziți la ora asta? Strigoilor! O să trăiți, domnul Falcă. Nu știam că sunteți dumneavoastră. De dacă știam că veniți, pregăteam și eu un grătar, o pomană. Lasă. Ajutor! Sunt în stare de orice. Ce știu ce înseamnă sărăcia? Parvenita dracului. Merg numai cu Jean, zis vagabonda. Fără poliție și fără gabări. În joc viața copilului. Ia uite ce am aici pentru tine. Hai, vină cu ce. Uite aici. Așa. Jean, ia tablou. Hai să-i pun lanternă. Doamne ajută. Să ierte Dumnezeu. Taci, mă, că n-a murit nimeni. Pardon. Așa, ușor. Stați. Așa, Căluț. Trage-te rodul ăsta. E bună și asta. Aici. Vă așteptăm. Frumos. Acum avem un car cu 3 voi. Paștele mătii, Doamne, iartă-mă. A trecut timpul, unde-o fi vagabonda? Jane, ia vezi unde cântă telefonul la ora asta în cimitir. Horia, pe aici! Cinta zicea că vine în 20 de minute, după o jumătate de oră. Dacă-i țeapa, am bărligat-o. Acolo.
peste tot. Să moară familia mea, a murit! A murit! Unde sunt? Nu mai țipa de nebun, că mă sperie, ești într-o groapă cu mine. A, deja a murit? Ești bine? Spune ceva, te rog, spune ceva. Tu ești Violeta? Tu ești cântăreața de-a cântat la nunta mea, nu? Da, eu sunt, dar nu mă cheamă Violeta, mă cheamă Nina. Nina? Deci tu ești nenorocită? Ce norocită, băi? Tu ești vagabontă? Ce vagabond, Aia, băi, dar și are repede-o pe locul nevastă. raznă. Cornel? Cred că te iubesc. Nu știu că n-am mai iubit pe nimeni niciodată. Marinela, suntem într-un mormânt, Marinela. Mă jur că eu am fost criminalul să mor dacă nu. Care criminal? Bărbatul meu m-a pus să sun să cer 1.000.000 de euro, să dau telefon, tot a zis că mă omoară. Da, Marinela, da. Nu. Trebuie să mergem, Marinela. Trebuie să mergem. Acum mergem. Cât e ceasul? Cât e ceasul? 4. 4. De ce? Băi, ce mișto e. Da, îți place? Ia uite tu ăsta ce cavou și-a făcut. Rodica, nu mai țipa în telefon. Stau ca un idiot și n-a venit nici dracu. Nu mai plânge, taci din gură. Taci din gură. Taci din gură! Copilul nostru e pe undeva pe aici. Păi, de unde vrei să știu eu? În vreun cavou. Jean! Jean! M-a pușcat pe Jean! Tu, da, părul și ăsta, Doamne ferește! Fugi! Dați-mă, imbecililor! Ce doamne, iar la invalidată. Niște droguri pe care le-am confiscat eu de la niște arabi au ajuns la taică-tu. Acum îmi dau seama ce se ocupă comisarul Cânef. Am dovada și o să dau în gât. Hai! Nu sunt droguri aici. Dar ce sunt? Sunt bani și bijuterii. Am încurcat-o. Măi, trezește-te, Malu! Mi-a făcut fetița și mi-a luat și banii. Bă, dar unde-i Jean? Unde-i Jean, mă? Hai să-l căutăm. Jean! Ai fost la Monaco. Da, sigur că am fost la Monaco, normal. Băi, ce mișto. Și stăteam așa pe plajă, știi, și fumam o țigară, știi, înțelegi? Și mă uitam după gagici și lângă mine și-a pus prosopul ghișir. Mihai Ardulescu. Nu, Bruce Willis. Bruce Willis. Da, sigur că da. Du-te de aici. Da, serios. Și eu cu tata l-am invitat să fac revelionul, știi, pe iactul nostru la Eforie Nord. Și are tu ai iaht? Da, sigur că da. Dar stai să vezi că iactul meu are cram, are piscină, te piși pe tine dacă vezi. Cârchi, tata! Tăticule! Tăticule! Tăticuțule! Aici! Venit! Aici! Aici! Jean? Da! Ce faci aici, mă? Uite ce să fac, stau și de vorbă cu asta. Cine e asta? Ea este Nina, Nina ei sunt familia mea. Încântată!
facă? Ieși afară, dobitocule. Pe parașuta asta ordinară o omor acum. Ea mi-a furat copilul și mi-a luat banii. Nu eu bărbatul, nu-l pot! Care e bărbatul tu? Cornel Nistor de la Poliția Antidrog. Cornel Nistor e soțul tău? Da. Mai ai un mic destul pentru o singură seară. A venit momentul să-ți plătesc răscumpărarea. Da, nu, tatai, dacă tragi, o să o pățești, ca să omor pe atră mai dis să mă omor pe mine! Cine a furat mașinile? Paștele, măsii, cine le-a furat? Șefule, a fost gașca lui Pralea, spălătorul. Dobitocilor! Vreau mașina acum. Acum! Știi, eu pe lângă Lincoln și Jeepul alb, eu mai am un Renault Vegan RS galben care are 250 de cai putere. 250 de cai? Da. Frate. Da? Am și eu un cal mai mic. Unde e tu un cal mai mic? Acasă. Mamă, Nina, tu ești cea mai bengoasă gagică pe care am întâlnit-o. Deci dușmanii mei o să nebunească când o să te vadă. Auzi? Vrei să fii prietena mea? Jane. Duceți-vă să o luați pe Rodica dobitocilor. Cornel, am fost în viața mea de fericită. Jur. Vă rog, poftiți? Da. Cornel? Mă gândeam să-i spunem lui tata unde am ascuns bani. Deci, păstrăm bani? Da. Hai. Barosane, bine ai venit! Hai, toată lumea, la poze! Hai! Hai, mamă! Așa, mă! Economia religioasă a lui Jean Falcă, zis Belperu, unul dintre cei mai bogați oameni din oraș, a adunat sute de curioși, steci de urăcască și un cal, cavaler de onoare. Încă! Hai! Bravo! Hai! La masă! Se spune că nunta a costat peste 200.000 de euro, s-au sacrificat 5 porci, 10 berbecuți, 2 viței și 10 de găini. Iar pentru petrecere, Miri și-au dorit peste 50 de chelneri și 20 de bucătari. Va fi nunta anului în zodiacal. Costele, vină repede că mi-a venit o idee! Domnule comisar! Da, care-i vreau? În numele legii, ești arestat. Luați-l! Ce? Băi, luați-l, mă! Ce se întâmplă? Nu înțeleg! Ce? Știu cum să facem ca să fim bogați! Iura! Așa e trei copchini. Care zici că unul e a tău? Ești?